După rugăciunile începătoare, cu multă evlavie, roagă așa. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Dumnezeul meu, cred într-o tine și mă rog ție, întărește-mi credința. Te iubesc, sporește-mi dragostea. Mă pocăiesc, făm căință să prisosească. Te slăvesc ca pe întâiul meu început. Te doresc ca pe cea mai înaltă dorință a mea. Îți mulțumesc că ești binefăcătorul meu cel veșnic. Te chem ca pe puternicul meu ajutor. Dumnezeul meu binevoiește și povățuiește-mă cu înțelepciunea ta, călăuzește-mă cu dreptatea ta, mângâie-mă cu milostivirea ta, apără-mă cu puterea ta. Îți închin, o Dumnezeule, gândurile, faptele, suferințele mele, ca în viitor să mă gândesc la tine, să grăiesc de tine, să lucrez după voia ta, să sufăr pentru tine. Doamne, eu voiesc ceea ce voiești tu, pentru că tu voiești să mă supun voii tale și făgăduiesc să fac ce voiești tu. Te rog cu umilință, luminează mintea, oțelește în -mi voința, curățește trupul și îmi sfințește sufletul. Dumnezeule prea bun, ajută-mă să mă curățesc de greșelile trecute, să biruiesc ispitele viitoare și să lucrez cuvintele virtuții. Umple inima mea de dragoste pentru bunătatea ta, de ură pentru greșelile mele, de râvnă pentru binele aproapelui și de defăimare pentru deșertăciunile lumii. Fămă să fiu supus mai marilor mei și cu dragoste către cei mai mici, credincios prietenilor și iertător vrășmașilor mei. Vinua tot puternice într-o ajutorul meu ca să biruiesc cele șapte păcate de căpetenie care sunt pricina tuturor păcatelor. Să biruiesc adică mândria prin smerenie creștinească, iubirea de argint prin milostenie, invidia prin dragoste și bucurie pentru binele aproapelui, desfrânarea prin înfrânare și curăție, lăcomia prin cumpătare mânia prin răbdare, lenea prin bărbăție creștinească. Asemenea să biruiesc și toate celelalte păcate și patim ce izvorăsc din acestea. și îmi dă virtuțile creștinești, credința, nădejdea și dragostea. Dumnezeul meu, fămă înțelept într-o lucrările mele, curajos în primejdii, răbdător în nenorociri și smerit în propășire. Nu mă lăsa să uit vreodată a fi cu luarea aminte la rugăciuni și în biserică, cumpătat la masă, repede la împlinirea datoriilor și statornic în hotărâri. Doamne, insuflăm grija să am totdeauna conștiința dreaptă, înfățișare cuvincioasă, vorbire folositoare și purtare în bună rânduială. dă harul tău ca să mă deprind, am stăpânit totdeauna patimile, am învrednicit de darurile tale, a păzi legea ta și a dobândit mântuirea. Dumnezeul meu, fă să cunosc cât de mici sunt bunătățile pământești și cât de mari sunt cele cerești, cât de scurt este timpul acestei vieți și cât de nemărginită este veșnicia. ajută să fiu întotdeauna gata de moarte și să nu mă cutremur de judecata ta, să scap de chinurile cele veșnice și să dobândesc raiul prin Iisus Hristos, Domnul nostru. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.